tuturor și bine v-am regăsit la o nouă serie de reacții la barodi și chestii de-astea. Este genul să mă uit cu asta. Minecraft viața lui Mike. Epul. Udie, România. Ia să vedem bebeluș. Oh my god! Oh my god, oh my god! Ok. Gugu gaga. Ok. Oare unde-i casa mea? Unde fi la mama ce să... Ce e acolo? Casa ta. Casa mea? Mama mea? Du-te la școală! Să fugi, dașule! Nu te mai văd! Oare unde e școala? Ce-i asta? Școală. Ce să fie? Școala? Asta e banca mea. Și de ce toți copiii stau la ușă? Bună ziua, elevi! Eu sunt Marcel și eu sunt profesorul dumneavoastră. Yay! Profesor? Ce e la profesor? Profesorul e o ființă care te învață lucruri despre cărți. Și ce o să învățăm? Învățăm chiar acum chestii despre cărți. Cărți? Ce sunt alea cărți? Ieși afară din școala mea, copile. What the fuck? Deci asta chiar n-am înțeles. Nu m-am primit la școală. Du-te și ia-ți o slujbă, bă. Oare ce slujbă să-mi iau? Oare ca profesor? Chiar nu înțeles la școală. Omoară, bă, doamna profesoară, futu-ți casa, bătii! De ce sunt așa de puțini copii în clasă? Oare ce se aude așa? Foc. Luați școala, foc! Luați școala, foc! Până aici! Vei muri! De bebeluș, dacă te rog, joc, puțin de bebeluș, stai să faci. Nu m-am primit la școală! Stai mă, de ce dă mama din casă? Nu trebuia să fac asta. Nu mi-a făcut plăcea Ceea ce s-a primit că i-ai dat 2 săbincuri la doamna profesor. Trebuia? Bă, zburătorule! Hacker! Trebuia să zici acum, dar am uitat să zic mai totdeauna. Oare ca profesor? Bage, bă, ușă! Trebuia să zic. Au crescut copii! Ce am, doamne? Ăla e în foc! A murit unul. Stați-mi cum să faci. Am și revenit. Trebuia să intri. Au crescut copii! Ce am, doamne? Ăla e în foc! A murit unul.
De ce copilul ăsta ne deschide și ne închide ușa? Oare ce se aude așa? Roxy, nu trebuia să fac asta. Oare ce se aude așa? Hai mă, du-te! Să vezi ce se aude. Copii flăcări! Da, iar a luat copilul foc! Du-te mă de aici, o să am omorât copilul, nu contează. Cam deci de acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vom revedea data viitoare.